Hai, salutare și bine v-am găsit la un nou episod, puțin mai special, cu are joc Fortnite, cu prietenul meu, Ruca, și am zis să facem și noi un episod de Fortnite. Zici și tu, Ruca, ceva. Bună, voi trebuie să dați like, subscribe, follow, share. Poate nu vin și vă dau 200 cap pe OG copilor! Așa, nu putem da ready. Ok, hai să dăm ready și noi. Nu pot să dau ready. Și nu zic, bă. Ok, începem și noi. Bă. Da, mă. Oprim puțin microfonul până intrăm și noi. În meci și... Copilul dacă băgăm colinde, ne luăm copilul. Mă duc să te lua. Domnul, fai, îmi spart timpanul ăsta. Rochina, asta e fan. Ok, am revenit cu meciuri și hai că pun eu o zonă, punct unde să sărim. Nu, hai că venim. Hai că, uite, am venit, pus să eu punct. Facem o liniuță, dar repede. Hai, gata. Am pus eu punct. Îl pus și pe lungă. Acolo vreau să-l pun. Bine, scoate-le. Am să mergem, dar n-am mers. Am drămet. Mă duc în... N-am auzit cât de vechi. Am și are de și să mergem. Mama, rătai tot! Bă, dar e tot robiu aici. Eu nu aș pe un copil. Vrea tine. Ce timp facem, bă? Așa. Pași. Bun, dar n-am shotgun. Am eu. I mean, so big shit. Da, să da și în viră. Hai, deci. Uite. Mă dur măselele într-un hal. Dar nu știu. Să mănânc dacă găsiți un shotgun, adică 20. Eu am unul, trebuie să mai găsesc unul pentru tine. Dacă mai... Oh, cred că vă zic... Am player, pași. Reboot. Am și shotgun. Unde e? Uite. Aici la mine, nu o să mai dă reboot. Dar du ce mai dă reboot? Vreau copile. One shot. Ce ne bagi, dar... Na. Vezi că trage colegul, sunt noi. Dansează-le. Da, Gregoria, toți capetele. Nu furam. Stai puțin. O refin imediat. O secundă, mă dau mult.
Mă dau și eu. Pun și eu mut filmarea. Așa, David, să știi că vrea Am să revenit. zică iarăși ceva. Am revenit. Din copilor, Dacă dați un like și subscribe. E- La fi noaptea după voi. e episodul lui David. Bă, salutăților. Dați un like. La fi noaptea după voi. Așa, Radici, că se sperie de tine. Ok, hai. Luca, mergem. Bine, hai, Rareș. Ești bolnavior, du-te la somnic. Hai, pa. Da, Rareș e foarte bun. Orbitele. Morderul. Rup de bă. Vrei tu capul... Auzi? Uite. Mai pe el. Vrei pe acolo. Hai puși pe el. Îi văd, nu mai sunt. Mi se pare că-ți lăcună acum. Cu un bolid. Nu mai vin cu bolid. Că mă duc după aia pe zăr, că face piciorul frumos. Nu Iau mai eu... Repede că eu nu pe mapă, se fac cu clonul ăla de dă mitica. Exotica, dă. Uite, clonul de dă exotica. Din câte Vin știu. imediat, că iau și o borid. Mă bat și clonul. De ce nu pot să intru? Da, are exotica. Asta e foarte pe exotica lui. Am grijă să nu te moare cu ea. Da, e mort. Bun. O iau eu? Iau, da. Dar ce îți spus să-și faronul ăsta? El mi-l pusă. O zis să-i. Dă-mi eu... Fii atent. Bă! Dar cum? Plăcut? Da, mai punem. Nu mai am lanțe multe. Dar dă-mi, te rog. Păi eu am 0. Bine. Hai, mai dăm timpul zero. Hei, Stai că trebuie să te și nimeresc. Au, na, gata. Nu știu cum se folosește, bă. dă-mi-l cu Oh, Trebuie să te nimeresc. Da, și nu? Îți la mine? Mă bag unul. Mort. Vezi la spate, ajută-mă. 59. Mi-a dat nou rău. gata. Bravo, David. Uite med. Da. A full boxuri. Vrei aici niște desa? Vrei gloanțe de are? Da. Am 54, hai, ia și tu. Ia 30. Mersi. Punem puțin pe pauză. Pe Vezi bine. mut. Vezi că trage unul în mine, trage unul când mă hilez. Sunt doi. Da, dă-ți drumul, dai drumul. Eu știu cum trebuie să dau. Scuze că ți-l furai. Ia, gata, stai că... Nu, trebuie să dai reload ca să mai. Stai, vin aici. Gata, ne-am dat și noi pe sonor din nou. Vin aici că fac o schet.
Da, apasă sar și shift. Cum? Sar și shift. Stai, Și stai. shift sau cât rând, dar repede. Așa. Pe mine nu mă dudu. Dar te lansează mai sus, dar... Da, dă-mi coașe mie, vină după mine. Stai că arunc după tine, da? Na. Ne complicăm degeaba. Plec. Unde? Acolo. Păi na, dacă sunt în zonă, fugi în zonă. Eu mă descurc, fugi tu. Nu, acum nu mă duc în zonă. E aici zona. Stai. Oh, Gata, eu intrai în zonă. acum intru și eu. Gata, am învățat să folosesc. Dar unde sunt fraierii? Gata, intră și eu în zonă. Da, văd playerii. Îl nemeri pe unul. Lăsară mașina. Era că... Mamă, mă speriai că mor. Mă duc un corvet după ei. Da, e bot, nu mai... Na, NPC e aici. Zic NPC de cumpărat, dar nu vinde. Nu poți să-l cumperi. Uite, din asta e o pe. vină un coaș după mine și... Păi n-ai mașină. Nu, Liniște, mă dau un pic pe difon. ce? Da. Dă-i Robi. Robi. Ok. Punem și noi puțin pe mut. David! Să merem acum. Stai ready. Ok, începem și noi un alt match. Și să... Poftim? Aia fuseră ultimii transpirați. Da. Africa. Ok, începem și noi alt match. Ok, gata. Luca? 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 Mă auzi? Așteptăm să răspundă Luca. Am venit. Ok, așa, unde mergem? Hai aici, acolo, da. Larry.
un șavan tactical? Shotgun? Da. Da. Ok, dăm Robi. Nu știu ce face Luca. Se vede că e AFK. Ok, cam atât a fost cu episodul acesta. Pa, pa!